important pentru noi toți. Genericul este relația dintre sănătatea solului și sănătatea umană. Deci aici, desigur că este la intersecția multor discipline și sănătatea solului, de asta depinde sănătatea omului și aici putem să vorbim și de sănătatea planetei noastre, de problemele ecologice cu care noi ne confruntăm și de schimbările climatice pe care chiar le-am simțit vara aceasta, fiindcă acele temperaturi extrem de ridicate, desigur că sunt rezultatul schimbărilor climatice. Și savanții lumii lucrează asupra acestor probleme. Sunt, de fapt, provocările tot mai insistente ale secolului nostru, tot mai arzătoare. Chiar recent, Organizația Națiunilor Unite a adoptat o decizie conform căreia perioada anilor 2024-2033 sunt considerate drept deceniu al științelor pentru dezvoltare durabilă. Deceniu al științelor pentru dezvoltare durabilă. Desigur că se acordă o atenție tot mai mare cercetărilor științifice, pentru că soluțiile sunt așteptate de la cercetători. Deci e foarte important ca noi să facem tot ce depinde de noi, să mergem în pas cu lumea civilizată, cu Uniunea Europeană, cu Occidentul. Și aici este o șansă și pentru noi să ne încadrăm în acele programe care vor fi elaborate în contextul deceniului internațional al științelor pentru dezvoltare durabilă. Revin la lecția de astăzi. Ea va fi prezentată de un mare prieten al Republicii Moldova și un mare savant de talie internațională, de cea mai înaltă prestație, domnul profesor Ratan Lal, care este laureat al Premiului Nobel pentru Pace și totodată este și laureat al Premiului Global pentru Alimentație. Deci Premiul Nobel pentru Pace în 2007, Premiul Global pentru Alimentație în 2020, dar principalul că este un expert de forță și este considerat conform bazelor de date, pentru că astăzi biografia fiecăruia sau rezultatele fiecăruia sunt evaluate de, aș spune eu așa, inteligența artificială. Și dacă intrăm în bazele de date, vedem cine și ce prezintă. Nu trebuie să demonstrăm la tribună. Păi iată, este considerat numărul 2 în lume și numărul 1 în Statele Unite ale Americii, la intersecția acestor domenii, agricultură, schimbări climatice, sănătatea solului și așa. Adică astăzi dumnealui va povesti despre toate aceste probleme cu care noi ne confruntăm. Deci în limba engleză, genericul sună așa: Soil Health and Human Health Nexus. Deci relația dintre sănătatea solului și sănătatea umană. Domnul profesor Ratan Lal a vizitat Republica Moldova, este doctor honoris causa al Universității de Stat de Aleco Rousseau din Bălți, este membru de onoare al Academiei de Știință a Moldovei. Va veni în Republica Moldova, acum negociem când ne va vizita și vreau să mai accentuez că este membru al bordului de consilieri științifici ai președintelui Statelor Unite. Iată ce înseamnă a fi numărul 1 în domeniul Statele Unite. Deci este membru al bordului de consilieri științifici al președintelui Statelor Unite. Ne-am înțeles așa, să vedem dacă deci tot o să fie ok.
Noi avem înregistrare video și colegii mei au organizat și subtitrare, așa ca să fie clar pentru toată lumea. Domnul profesor a promis mai apoi să fie online și în cazul în care noi vom avea întrebări, dumnealui va răspunde la întrebări. Dacă cineva dintre dumneavoastră dorește acum să spună câteva cuvinte, poate aici în sală, putem. Dacă nu, începem. Ce opinii sunt? Începem. Eu vă mulțumesc mult. Deci, atunci noi dăm start, ora 37 minute, dăm start legerii publice, The Soil Health and Human Health Nexus. Profesor Ratan Lal, Universitatea din Ohio, Statele Unite ale Americii. Vă rog, pornim. I would like to thank the President of the Moldovan Academy, Professor Trăgneanu, Professor Boris Bonchan, and other members of the Academy. I thank you for inviting me. Professor Bonchan suggested that I talk about soil health and human health nexus, a topic which is of global significance. Soil is indeed a living entity. 25% of all terrestrial biodiversity lives in the soil. Therefore, soil as a living entity has property of any living organism. The soil and life have very strong interconnectivity. Essentially, all life depends on the soil. There can be no life without soil and no soil without life. They have indeed evolved together. So said Charles Kellogg of USDA. We can go a step further and emphasize that rhizosphere, the soil-root interface at nanoscale, is the only site in the universe where we know for sure that it has the divine power, capacity to resurrect death into life. Because of that power, that capacity, soil health is very critical. And soil health refers to soil's capacity as a dynamic and biologically active entity to sustain multiple ecosystem services for human well-being and nature conservancy. There are key indicators of soil health, and most important among them is soil organic matter content, microbial biomass carbon, plant available water capacity, pH, electrical conductivity, cation exchange capacity, bulk density, nutrient capacity and intensity, salinity, toxicity, elemental imbalance. Therefore, management of soil health has to be designed under site-specific condition in such a way to consider optimization of those properties which are strong indicators of soil health through practices such as regenerative agriculture. An example of that is conservation agriculture, digital agriculture, precision agriculture, artificial intelligence, robots and drones, biofortification of crops to fight hidden hunger, soil, water, air, energy nexus, or soil human health nexus, building new soil, urban soil-less farming, and many other options, innovations, which can at the same time produce food and also draw down the CO2 from the atmosphere into soil and land-based sinks. The human soil health nexus is something very critically important. Therefore, I thank Professor Bonchan for suggesting this topic. Human health, a fingerprint of soil health, can be improved by restoration of soil health of degraded, polluted, and contaminated soils. Indeed, restoration of soil organic matter content to above the threshold range, which should be about 1.5 to 2.5% by weight in the root zone, top 30 centimeter, can certainly improve soil health and nutritional quality of the food produced
especially in soils which are degraded. Restoring their soil health is very critical. And one of the components of restoring degraded soil health is the soil organic matter content or soil organic carbon content. Because the soil organic matter content can create many ecosystem services such as water resources quality and quantity, climate change mitigation, adaptations, stabilization, food security in terms of quantity and quality, and above ground and below ground biomass. All of these ecosystem services, soil organic matter content is the heart of soil health. And soil human health nexus, which is the main focus of this talk, is explained by this interconnectivity diagram, that the health of soil, plants, animal, human, environment, and the planet is one and interconnected. And this is explained very carefully by a common perception that food is medicine. Good food comes from a healthy soil, and soil organic matter content is the heart of soil health. The food is medicine concept comes from Ayurvedic proverb in Sanskrit, translated to English: when diet is wrong, medicine is of no use, and when diet is correct, medicine is of no need. It's very important to recognize, however, that the correct diet comes only from plants and animals grown on a healthy soil. That brings us to the concept of sustainable food system. What is a food system, and what indeed is a sustainable food system? A food system is that delivers food security and nutrition for all in such a way that the economic, social, or environmental basis to generate food security and nutrition for future generations are not compromised. Therefore, a food system that delivers food of good quality at present without degrading the capacity of the future generation to have also good quality and nutritious, healthy, and safe food. However, most of the present food systems have some limitations. And some of the limitations of the present food system include they have failed to end hunger and malnutrition. Even now, with the Ukraine crisis, we have almost 1.2 billion people. And the crisis in Ukraine and before that, the COVID has increased the number by almost 400 million, from 800 million to 1,200 million. So the ending of hunger and malnutrition has not happened. And the present food system have provided food which is not adequate in terms of nutritional quality of food in the context of healthy diet and safe quantity of the food. These food systems have also degraded soils, polluted water, aggravated global warming, dwindled biodiversity, and denuded landscapes. Above all, 30% of all greenhouse gases come from the present food systems, as compared to about 14 to 15%, half of that coming from the agriculture alone. Agriculture alone, 14 to 15%, food system total chain, 30% of all greenhouse gases. Therefore, there's a need to transform the world food systems by restoring soil and biophysical environments, by improving social equity and addressing human dimensions, by adopting prudent governance, by identifying and implementing site-specific game-changing solutions, by strengthening human resource development, and by creating national science policy interface for sustainable food systems. These are some of the things which we have to consider to transform the current food system to sustainable ones. That brings us to the question of need for research on food security.
to sustainably enhance productivity, that the focus of the research and food security, to sustainably enhance productivity and resource use efficiency in such a way that adoption of research outcome can be expected to impact the resulting societal interaction in ways that benefit people, planet, and of course, the economic profitability. What the capacity to produce food? There is no shortage of food. In fact, we produce enough food already, more than 3 billion tons of grains, to feed perhaps 10 billion people. Therefore, the current food situation is not because we do not produce enough food, is because of war, political instability, inaccessibility, poverty, and political strife, and poor distribution. Those are the issues which we need to address. And that brings us to the question of whether the quality of the food produced is also adequate. And that is really something which we have to address. The quantity is good, but the nutritional quality probably may not be as good. Therefore, we need nutritionally sensitive agriculture, agriculture that improves, that strengthens, that enhances the nutritional quality of the food by leveraging agriculture to achieve nutritional security, including subject of human nutrition, including those in the syllabus of agriculture in universities, and creating a balance between macro, calories, total protein and fat, and micronutrients, and reduce the risk of micronutrient deficiency, MIND. That brings us to the topic of nature-positive soil agronomic practices. These are those practices which protect, manage, and restore soil, recarbonize soil and vegetation, improve water quality and renewability, adopt negative emission farming, farming which has negative emission. That means sequestering carbon in the land, reducing inputs of chemicals, use biostimulants and organic amendments, promote a biocircular economy, support One Health concept, health of soil, plants, animal, people, environment, and planet is interconnected at the One Health concept, and use a digital innovation or precision agriculture, reward farmers for ecosystem services, and promote education, soil, and environment. Some of the examples of nature-positive practices, I have already mentioned a few: conservation agriculture, regenerative agriculture, agroecology, agroforestry, integration of crops with trees and livestock, practices with positive soil ecosystem carbon budget, CNPK, which I'll come in a moment, through integrated soil fertility management rather than NPK, and balanced use of plant nutrients, drip fertigation, digital agriculture or precision agriculture, artificial intelligence, drones, robotics, and other innovations. What's negative emission agriculture? Is the agriculture that reduces carbon emission from farm operation, sequesters carbon in terrestrial ecosystems such as soil, trees, wetlands, mine lands, degraded lands, and others, by creating a positive soil carbon budget. Soil is like a bank account, and it must observe the law of return, which I will explain in a minute. What it means is positive carbon budget, that the gains of carbon in soil and ecosystem by site-specific practices, such as biochar, compost, cover crop, root biomass, crop residue, must always exceed the losses of carbon by erosion, leaching, decomposition. This is an example schematic cartoon of positive ecosystem carbon budget. Now, if the gains by inputs are less than the losses, which unfortunately is the case with extractive farming practices which do not follow the law of return, we have a carbon negative budget, or this is negative emission and this is positive emission in terms of carbon concern. What the law of return? The law states
that substance we take from nature must be returned to the place from which it was taken. And it was formulated by Sir Albert Howard, who, as many of you know, is considered the father of modern organic farming. He was a scientist based in central India about 100 years ago, 1920s, and it was he who developed this law called the law of return. And he talked with John Rodale, to promote the organic farming concept at the Rodale Center in Pennsylvania, United States. So considering these concepts, these ideas, they compared to the Green Revolution of 1970s, the current Green Revolution we must be promoting should be based on soil resilience, eco-efficiency, and science and management-driven innovative ideas. We must be talking about carbon-based fertilization, CNPK, C before NPK. In general, we talk about NPK fertilizers. We should be always talking about CNPK. If the C content goes up, the need for NPK goes down progressively over time by improving its efficiency. The other important concept is the carbon footprint of food products. So we must have food products which have a lower carbon footprint, either because of the emission from nitrous oxide from soil, methane, carbon dioxide and land use change. Methane can come from livestock or rice paddy. CO2 can come from deforestation, tillage, farm operations, and N2, of course, from nitrogen fertilizer, as well as on organic amendments such as manure, both green manure, cover crops, as well as animal manure. The total greenhouse emissions for different diet varies tremendously. For example, conventional diet in the US is about 2.4 megagram of CO2 per person per year. And if the diet is vegetarian, it's about 1.5 megagram of CO2. And if the diet is vegan, it's 1.1. Conventional diet is the one which is more intensive on animal-based project. So there can be quite a lot of difference depending on the choice of the diet that people make. Carbon footprint of 5 diets: meat lover, 3.3 megagram of CO2 per person per year, average American diet 2.5, no beef diet 1.9, vegetarian diet 1.7, vegan diet 1.5. So choice of diet, a healthy diet coming from healthy soil, if it is more plant-based, it is much more healthy for people as well as for the planet. So a prudent use is very important. That brings us to the concept of carbon farming. That means building soil health through improvement of carbon concentration in soil in such a way that increase in carbon in soil can also generate income for the farmer. So carbon farming is growing soil carbon as a farm commodity that can be traded, bought and sold, and create another income stream for farmers. And root system of plants is very, very important. Professor Bonchen had many long-term cover crop experiment with deep root system. And here is example of what the deep root system can look like and what it can do to the soil health. So basically we are talking about plants which have high productivity, but at the same time have a high, deep, prolific and root system which is can absorb water and nutrients from a very large mass of soil. So root architecture, plants with deep root system are very, very critical to in terms of improving soil health. Deep roots, more prolific root system. One of the example of a cover crop, we use daikon radish, which can improve soil porosity, decrease bulk density. This is also called tillage radish because it essentially creates mechanical loosening of the soil because of the growth. Integration of crop with trees and livestock together. This is an example of silvopastoral system.
silvo, trees, pastoral, pasture system together. There can be agri-silvo-pastoral system. That means combination of crops, trees, and livestock. And that would be the best option, agro-pastoral system. And here is an example of what that agro-pastoral system may look like. You got an improved plant with deep root system, and a plant which obviously have some other qualities that can be useful in sustainable management of natural resources. This plant is grown by conservation agriculture, by leaving mulch on the soil surface, by no-till, by growing a cover crop in the off-season, by a deep root system with a lot of mycorrhiza, and of course combine this crop with trees and livestock. And that is what agro-silvo-pastoral system looks like. And if you have to apply some organic matter content, the soil over a period of time can become disease suppressive soil. Therefore, they do not require many pesticide. We are talking about integrated nutrient management, such as through biological nitrogen fixation and mycorrhiza. And at the same time, if some additional nutrients are required, they should be applied directly to plant roots through drip fertigation so that they are all absorbed by plants without any leakage into the environment. Now, when you adopt this improved system, the productivity follows a sigmoid curve. And the sigmoid curve is S-shaped. And the first part of the S, the curve is rather flat, might be even have a negative impact. And during this period, when the curve is very flat or negative, farmer may need incentivization. They should be paid for ecosystem services during this critical period. Beyond that, of course, the productivity gains are already in effect, and therefore farmers are doing very well. But in the initial stages, we need to incentivize farmers to adopt these practices. How much incentivization? 1 credit of carbon. These are the prices of 2010. That is about 15 years ago. So the price at present level of all the inputs are maybe as much as $50 per credit. Credit means 1 metric ton of CO2, $50 per metric ton of CO2. So if the farmers are paid $50 per credit, that is a very good incentive indeed. Per capita emission of several countries in terms of people, USA population about 320 million, per capita emission, metric ton of CO2 about 16, China about 7, India about 2, world on the whole average about 4.5. The population of the world now 8 billion rather than 7.8 billion, as was the case a few years back. We also have a serious global food waste issue, and food waste must be avoided because it causes loss of resources such as soil, water, energy, nutrients, and incurs adverse impact on the environment. Landfills with food waste lead to, of course, greenhouse gas emission, and 1.4 gigaton of food is wasted annually. 1.4 gigaton of grains out of 3.2 gigaton produced. That's almost 40%. That food wastage is seriously a very, very serious issue. Per capita kilogram of CO2 per person from food waste is about 860 in North America, Oceania, 810 in Asia, Europe 700, Latin America 540, North Africa about 350, South Asia also about 350, Sub-Saharan Africa about 200. So food waste is really a serious issue. And if food waste was a country, it would be the 3rd largest emitter of greenhouse gases. Therefore, food waste, in other words, put directly and simple language, is a crime against nature. Food waste is a crime against nature. Finally, I want to say something about the 3 C's in which the humanity is gripped. Climate change, number 1 C. Conflicts,
number 2C, such as in Ukraine, very close to where Moldova is, and of course the COVID, we just been through those. These 3 C's have affected humanity tremendously. To be exact about the effect of war on humanity, destruction of the above ground world, ruined cities, disruption of the food chains, deterioration of the welfare of survivors, and healing of the social and environmental wounds may take decades. Therefore, it is very important that soil and human, both, which are affected by war, have an opportunity to be healed and recovered. Unfortunately, whether missiles are fired because of hatred or fear, people and soil both suffer from the war. War changes soil from a womb for terrestrial life to a tomb of all dead bodies. War turns bonds of soil and life into bondage of slavery and death. War nails the living, but encourages humanity to worship the dead. War has no place in modern civilization. And effects of war on soil health: physical soil health, heavy machinery causing sealing, compaction, cratering, trenches, tunnels, dust storms, runoff and erosion, chemical pollution of oil, heavy metal, micro-aromatic explosives, organophosphorus nerve agent, dioxin from herbicides, radioactive elements, and biological from introduction of organisms lethal to animals and humans, such as botulinum, anthrax, loss of biodiversity, extinction of species. Many indeed very, very severe impact on soil health, which last for decades. Conflict also aggravates hunger. Hunger and conflicts mutually reinforcing processes and are driven by human greed and the political agenda. Unfortunately, the famines are created by human, and war increases the chances of the famine. Famines are man-made tragedies. Famines are human-made tragedies. Therefore, we must make famine, and therefore war and mass starvation, politically intolerable, morally toxic, ethically unthinkable, humanly unacceptable, through restoration of soil health and greener revolution. And I thank you for the opportunity to talk to you. Have an excellent Congress. Okay, thank you so much for the kind introduction. So let's see if we have the connection with the United States. But at this moment, actually, there is no connection. Let's wait a little. Noi atunci, eu vă propun, domnul profesor, dumneavoastră ați pregătit și versiunea în limba română și atunci veniți și așa cu vitesența, așa cum dumneavoastră, fiind expert în domeniu, deci o expuneți. Fiindcă a fost subtitrare, dar desigur, multe persoane la noi nu cunosc în atâta limba engleză ca să urmărească. Aici deja avem prezentarea, da, eu vă rog, veniți. Deci domnul membru corespondent Boris Boienceanu, să vină așa cu comentarii, a pregătit în limba română o versiune succintă. Mulțumesc, domnul președinte. Onorată asistență, deci profesor Ratan
Am avut plăcerea de a lucra alături cu dumnealui timp de 6 luni, fiind în cadrul programului Fulbright la Universitatea de Stat Ohio, din Statele Americii, și deci este un om foarte dedicat. Deci dumnealui a avut o intervenție chirurgicală la inimă timp de undeva 8 ore, când inima a fost extrasă în organism, tratată. Medicii categoric au interzis ca să călătorească, ca să deci să fie foarte activ. El a spus că nu, eu nu atât de mult am de trăit în viața asta, deci acum cât sunt pe pământ, trebuie să folosesc momentul și să lucrez foarte intens. Este foarte solicitat la toate nivelele, pe toate continentele. Deci, bine, eu o să trec așa operativ pe cel ce dumnealui a relatat. Solul este organism viu, viața pe pământ depinde de sol, nu poate fi viață fără sol, nu poate fi viață fără sol și sol fără viață. Rizosfera este unicul loc în univers unde moartea se schimbă în viață. Ambele au evoluat împreună. Acesta este expresul Charles Kellogg din Statele Americii, Centru Kellogg din Iowa. Sănătatea solului este capacitatea lui ca o entitate dinamică și biologică activă de a menține multiple servicii ecosistemice pentru bunăstarea oamenilor și conservarea naturii. Indicatorii de bază sănătății solului sunt materia organică a solului, care de fapt este indice integral al fertilității solului, masă microbiană de carbon, capacitatea de acumulare a apei accesibile, pH-ul, aciditatea, densitatea aparentă, conductivitatea electrică, consumul de elemente nutritive, sanitatea, toxicitatea și altele. Producerea alimentelor și reducerea consumului de dioxid de carbon în atmosferă. Managementul sănătății solului se efectuează prin intermediul așa sisteme ca, deci, agricultura regenerativă, ca exemplu poate să fie agricultura conservativă, agricultura digitală sau agricultura de precizie, cum se mai numește, inteligența artificială, robotica, dronele, biofortificare culturilor pentru excluderea foametei, interconexiune dintre sol, apă, aer, energie, agricultura urbană ca surse limitate de sol. Interconexiune dintre sănătatea omului și sănătatea solului. Sănătatea omului prezintă amprentele sănătății solului și poate fi îmbunătățită prin restabilirea sănătății solurilor degradate, poluate și contaminate. Restabilirea conținutului de materie organică în sol mai sus de pragul admisibil permite ameliorarea sănătății solului și calității nutriționale a produselor alimentare. Serviciile ecosistemice acordate materie organică a solului. Aici sunt prezentate, iată, totuși locul central sau materia organică a solului este inima sănătății solului. Și materia organică determină în mare măsură schimbările climatice prezentate prin atenuare, adaptare, stabilizare, securitatea alimentară, cantitatea și calitatea produselor alimentare, biodiversitate, atât deasupra solului cât și în sol. Trebuie spus că diversitatea în sol este mult mai mare decât deasupra solului. Resurse de apă, iarăși cantitatea și calitatea. Interconexiune dintre sănătatea solului și sănătatea omului este prezentată, deci aici, și ea este foarte evidentă. Sănătatea solului este strâns legată de sănătatea plantelor, care determină sănătatea omului. La rândul său, el determină sănătatea mediului ambient și în întregime, toate împreună sănătatea planetei. Adică este noțiunea despre care mai departe se vorbește o singură sănătate. Deci există. Produsele alimentare sunt medicamente. O hrană bună vine de la un sol sănătos. Materia organică a solului este inima sănătății solului. Produsele alimentare sunt medicamente. Când dieta este incorectă, medicamente sunt fără folos. Când dieta este corectă, medicamente sunt inutile. O dietă corectă vine doar de la plante și animale crescute pe un sol sănătos. Sistemul durabil de asigurare produse alimentare conform definiției FAO 2018 este un sistem care asigură securitatea alimentară și nutrițională pentru toți într-un mod economic, social și ecologic, care generează securitatea alimentară și nutrițională fără a compromite necesității generațiilor viitoare. Limitările actualului sistem de asigurare produse alimentare sunt incapacitatea de a stopa foametea și malnutriția, incapacitatea de asigurare a hranei nutriționale, diete sănătoase, siguranța alimentelor.
Această limitare a provocat degradarea solului, poluarea apelor, a agravat încălzirea globală, a redus biodiversitatea și a modificat landșafturile. 30% de emisii de gaze cu efect de seră provin de la actualul sistem de producție a produselor alimentare. Noi, cu părere de rău, până în timpul de față n-am conștientizat că agricultura în mare măsură este o sursă de poluare a mediului, de încălzire globală. Deci, transformarea sistemului de producere a produselor alimentare prin restabilirea fertilității solului și mediului biofizic, îmbunătățirea echității sociale și orientarea spre asigurarea necesităților oamenilor, adoptarea unei guvernări corecte, identificarea și implementarea unor soluții specifice fiecare localități, amplificarea dezvoltării resurselor umane, crearea unui dialog național dintre știință și sfera politică pentru promovarea sistemului durabil de asigurare produse alimentare. Cercetare și securitate alimentară, majorarea productivității și eficienței folosirii resurselor în așa mod încât rezultatele cercetărilor să corespundă așteptărilor oamenilor, planetei și obținerii profitului. Capacitatea de a produce produse alimentare. Nu există insuficiență sau capacitatea de a produce suficientă hrană pentru îndestularea necesităților populației curente și în perspectivă la nivel global. Lipsa de produse alimentare este determinată de instabilitatea politică, sărăcie, lipsa accesului la produse alimentare și distribuirea neechitabilă. Sensibilitatea nutrițională a agriculturii. Cantitatea de produse alimentare este suficientă, dar calitatea nutrițională lasă de dorit. Necesitatea orientării agriculturii spre asigurarea securității nutriționale este foarte importantă. Necesitatea includerii subiectului nutriției umane în curriculă pe agricultură din universități. Stabilirea unui raport, echilibru dintre macro, adică calciu, proteină totală și grăsimi, și micronutrienți, cu reducerea riscului unui minim de nutrienți. Printre practici agronomice prietenoase solului, în armonie cu natura, menționăm protejarea managementului și restabilirea fertilității solului, recarbonizarea solului și a vegetației, îmbunătățirea calității și reînnoirea apei, adaptarea practicilor agricole cu emisii negative, reducerea inputurilor de mijloace chimice, folosirea biostimulatorilor și îngrășămintelor organice, promovarea economiei biocirculare, susținerea conceptului o sănătate unică, foarte important, folosirea inovațiilor digitale, ca exemplu agricultura digitală, stimularea fermierilor pentru serviciile ecosistemice, promovarea educației continuă, sol, mediu, ambient. Exemple de practici benefice în armonie cu natura: agricultură conservativă, agricultură regenerativă, agroecologie, agrosilvicultură, integrarea culturilor cu animale și copaci, silvicultură, practici benefice pentru sol, cu acumularea carbonului în sol, NPK, carbon NPK, în schimb NPK, în cadrul sistemului integral de restabilire a fertilității solului. Deci, cauza lucrul acesta important de accentua, carbon NPK. Solul, după cum a menționat la bun început profesor Lala, este un organism viu. Deci, dacă o să hrănim solul numai cu săr, cu NPK, deci el nu va avea acele calități a unui sol sănătos. Deci, solul trebuie să fie hrănit cu energie. Energie vin prin carbon. Asta sunt resursele vegetale, asta sunt îngrășăminte organice, asta sunt îngrășăminte verzi, diferite surse de carbon. Irigare prin picurare, agricultura digitală și agricultura de precizie și altele. Agricultura cu emisii negative, reduce emisiile de carbon în realizarea operațiunilor tehnologice, sequestrarea carbonului în ecosistemele terestre, prin sol, copaci, mlaștini, cariere, soluri erodate și alte. Sol se aseamnă cu un cont bancar sau cu o bancă financiară. Dacă acumularea carbonului depășește pierderile, apoi avem sequestrarea carbonului, servicii ecosistemice pozitive, adică emisii negative. Dacă pierderile de carbon depășesc acumularea, apoi avem epuizarea rezervei de carbon cu servicii ecosistemice negative, adică emisii pozitive. Conceptul revoluției verzi al secolului 21 necesită a fi bazat nu pe inputuri industriale, cum ne deprins noi, fertilizare, pesticide, irigare, soiuri înalt productiv, etc., dar pe reziliența solului, eficacitate ecologică, foarte important, știință și management optim, sol ca bază, ecosistem ca bază, cunoștință ca bază, fertilizarea solului în bază de carbon și NPK, ce deja a fost menționat. Odată cu majorarea conținutului de carbon în sol, necesitatea îngrășăminte minerale scade substanțial. Aici sunt prezentate amprente carbonului în produse alimentare, care sunt surse de gaze cu efect de seră, adică oxizi de azot din sol, metanul, dioxid de carbon de la schimbarea folosirii terenului. Nu, la rândul său, metanul, deci sursa de metan este din mlaștini, la bovine,
prin fermentare sau fermentare enterică, managementul solului, gunoiul de graj. Și bioxid de carbon de schimbarea folosirii terenului, asta de la lucrarea solului, asta de la tăierea pădurilor, operații tehnologice la gospodărie. Emisie totală de gaze cu efect de seră pentru diferite diete. Deci, în tone CO2 la persoană pe an. Iată dieta convențională, 2,34, vegetariană, 1,35, vegană, 1,31. Amprente carbon pentru 5 diete, amatorii de carne. Aici este cea mai înalt emisie de dioxid de carbon, 3,33, dieta medie americană, 2,35, fără carne, 1,39, vegetariană, 1,37 și vegan, 1,35. Gospodărie în bază de carbon, carbon farming, care capătă o răspândire mai mare în lume acum. Înseamnă creșterea consumului de carbon ca marfă, care poate fi comercializată, cumpărată sau vândută pentru crearea unei surse de venit pentru gospodării. Sistemul radicular al plantelor este crucial în acumularea carbonului în sol, în special la culturile erbacee perene. Culturile succesive contribuie la fel la ameliorarea calității solului. Managementul sănătății solului și materiei organice solului poate fi realizat prin intermediul proiectării sistemului conservativ de agricultură, care include nou-util, culturi succesive, asolament, mulci, integrarea animalelor și copacilor în sistem. Deci, un lucru foarte important. Respectarea întregului sistem de agricultură contribuie la majorarea biodiversității în sol, sporirea capacității de supresare a bolilor și accesibilitatea elementelor nutritive din sol. Gospodăriile agricole necesită a fi plătite pentru servicii ecosistemice în perioada când are loc acumularea carbonului în sol, până la un conținut optim. Valoarea socială a carbonului de materie organică a solului, $130 pentru o tonă de carbon, $65 pentru 0,5 tone de carbon. Și lucrul acesta este cum răspândit în lume. Fermierii primesc bani pentru servicii ecosistemice care ei le acordă pentru apă potabilă, fiindcă doar un sol sănătos poate filtra deci apă, doar un sol sănătos poate reduce emanarea de dioxid de carbon în atmosferă, de care reduce încălzirea globală. Doar un sol sănătos asigură produse alimentare sănătoase și nu trebuie așa ca să apelăm deci excesiv la medicină, adică de a preveni lucrurile, nu de a combate, de a lupta cu consecințe, dar de a preveni. Risipa de produse alimentare la nivel global. Risipa de produse alimentare provoacă pierderi de resurse, sol, apă, nutrienți, energie și contribuie la un impact negativ asupra mediului ambient, inclusiv emanarea de gaz cu efect de seră. Anual se pierd 1,4 gigatone de produse alimentare, adică 40% din ceea ce producem. Noi punem problema că să producem cât mai mult, dar nu conștientizăm 40% din ceea ce noi producem, noi le pierdem. Risipă de produse alimentare. Care e sensul de a pierde resurse, de a agrava situația cu mediul ambient? Risipa de produse alimentare este a treia cea mai mare sursă de emisii de gaze cu efect de seră. Și aici sunt prezentate amprente carbonului în risipă de produse alimentare pe cap de locuitor, pe datele FAO 2014, pe regiuni. Deci, America de Nord și Oceania, deci kilograme de dioxid de carbon echivalent la persoană pe an, 860, Asia industrială 810, Europa 680, America Latină 540, Africa de Sud, Africa de Vest 350 și Africa subsahariană 210. Războiul și sănătatea solului. Atunci când rachetele zboară din cauza urii și fricii, oamenii și solul suferă. Războiul schimbă solul din lăcaș pentru viață terestră în mormânt pentru toți cei morți. Războiul întoarce oase din sol și viața în sclavie, robie și morții. Războiul înțepenește viața, dar încurajează omenirea să adore moartea. Efectele războiului asupra sănătății solului. Ele sunt de ordine fizic, chimic, biologic. De ordine fizic, compactare, tranșee și tunele, furtuni de praf, eroziune. De ordine chimic, poluare, uleiuri, metale grele, produse explozive, organofosfați, dioxin de erbicide, elemente radioactive. De ordine biologic, introduce organisme letale pentru oameni și animale, botulin, antrax, etc., pierdere biodiversității, extincția speciilor. Conflictele și foametea și conflictele, procese reciproc întărite, sunt provocate de lăcomie și agenda politică. Foametea este o tragedie creată de om. Noi nu trebuie să tolerăm foametea, să o considerăm ca toxică din punct de vedere moral, neimaginabil în aspect etic, neacceptabil în aspect umanitar, prin restabilirea sănătății solului și tranziție la o revoluție cu adevărat verde. Da.
Mulțumim, domnul profesor, pentru această lecție. Dar dacă este dumnealui, cred că... Da, atunci noi să mulțumim, într-adevăr, eu nu văd dacă este legătură, dar ce vreau eu, iată, discutam cu domnul profesor, schimbam mesaje și dumnealui afirma că, în principiu, suprafața solurilor care noi o avem și care ar putea să sunt utilizate în agricultură, ea chiar e prea mare. Adică, deci problema constă în faptul că solurile sunt utilizate irațional, că nu sunt utilizate tehnologii, adică nu este o abordare sistemică, aș spune. Business-ul pur și simplu distruge totul, distruge solurile, distruge planeta. Pe businessman nu îi interesează ce o să fie peste 10 ani. Astăzi îi scot cât mai mulți bani. Și dacă ar fi ca să fie o conlucrare, o abordare sistemică, atunci toate aceste provocări, toate aceste probleme ar fi depășite. Și tot dumnealui spunea că la nivel global asta nu știu dacă e posibil, adică încă mentalitatea nu a ajuns, nu vedeți, confruntările acestea, dar într-o țară mică ar fi posibil. Iată, asta e cum spun eu, un gând pur și simplu, deci foarte și foarte actual pentru noi. Într-o țară mică ar fi posibil, pentru că într-o țară mică s-ar putea de găsit acea platformă de conlucrare, de dialog, de discuții pentru a găsi acele soluții optimale și, desigur, de a avut și o abordare, într-adevăr, sistemică și să avem un plan de acțiuni pe termen scurt, pe termen mediu, pe termen lung. Asta e foarte important. Deci, cu regret, teoretic, iată, noi spunem că ne pare simplu, dar în realitate, și totuși, noi vrem în Uniunea Europeană. Și e clar că acum, deci, șansa noastră, pentru că rezultatul situației care noi o avem, ne s-a deschis ușa spre aderare la Uniunea Europeană, dar pentru a avea șanse reale, noi trebuie, desigur, să facem ordine în țara noastră, inclusiv și în domeniul agriculturii. Și aici, eu cred că ar fi cazul să găsim acea platformă de conlucrare și toți actorii să fie implicați. Și din cercetare, și din mediul de afaceri. Adică aici interesul trebuie să fie unul. Interes și vor câștiga toți. Și eu cred că domnul profesor, iată ce astăzi a fost prezentat și cu acele comentarii care deci le-ați făcut dumneavoastră, trebuie să transmitem și la guvern și la Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare, numai decât la Comisie Parlamentară, la Ministerul Mediului, pentru că toate aceste probleme sunt interlegate între ele. Deci, și să încercăm să schimbăm, eu aș spune așa, mentalitatea, dacă vreți, adică abordarea care este, ea este uitați-vă, o mare problemă a apărut aici, repede să o rezolvăm. Ce înseamnă rezolva repede? Noi trebuie să avem, în primul rând, o viziune de soluționare a problemelor în ansamblu, deci o abordare așa interdisciplinară, intersistemic și așa. Adică, iată, asta e ideea domnului profesor Lali. Într-o țară mică sunt condiții foarte bune pentru a schimba radical situația spre bine, în bine. Și eu cred că noi trebuie să folosim acest sfat și el vine nu de la o persoană întâmplătoare. În primul rând vine de la un prieten al Republicii Moldova, fiindcă domnul profesor Lali colaborează cu noi de mulți ani. Repet, este doctor honoris causa al Universității de Stat din Bălți, este membru de onoare al Academiei Științe a Moldovei. În al doilea rând, el are o viziune, eu aș spune așa, la nivel global. El vede la nivel global. El
din punct de vedere, așa eu aș spune, teoretic, a demonstrat că în principiu, dacă ar fi o conlucrare și o utilizare eficientă și deci a solurilor, atunci problema alimentației nu ar fi atât de gravă, alimentării. Deci, adică vine de la o persoană cu o pregătire extraordinară. Deci, el este expertul numărul 1 în toate aceste probleme, expertul numărul 1 în Statele Unite ale Americii. Asta nu undeva, dar în Statele Unite ale Americii. Este în bordul științific de pe lângă președintele Biden. Mie mi se pare că asta tot spune. Și noi trebuie lucrul ăsta să batem în clopot aici la noi, să trimitem materiale și să insistăm ca să fie o abordare corectă a acestor probleme. Și să nu rezolvăm problemele repede, dar să avem în primul rând o viziune de dezvoltare strategică pe termen scurt, mediu, lung, pentru că de lungă durată, pentru că probleme sunt și foarte arzătoare. Toată lumea vrea să ne ajute. România vrea să ne ajute, Uniunea Europeană vrea să ne ajute, toți vor să ne ajute. Au mai rămas foarte puțin. Să dorim și noi să ne ajutăm pe noi. Stimați colegi, eu vă mulțumesc pentru că ați fost prezenți la această prelegere foarte și foarte utilă. Vom plasa materiale și pe site-ul Academiei și ele vor fi în format deschis pentru toți și desigur că o să mai revenim la aceste probleme arzătoare. Vă doresc multă sănătate, succes și să fie pace în lume. La revedere!